proiecte, atât pe termen scurt cât și pe termen lung, sunt cele care le avem în derulare și cele pe care dorim să le abordăm începând cu acest an 2013. Și proiect în derulare e vorba de ordonanța 7, adică un proiect de aducțiune a apei pentru cele 3 comune, Corbi, Domnești și Pietroșani. Un proiect început în 2007, care din păcate nu s-a finalizat și încercăm ca acest an să putem finaliza. Ca obiective noi pe care noi le-am propus și au fost și aprobate în Consiliul Local pentru 2013, e vorba de asfaltare a unui kilometru de drum, vorba de drumul Carului spre Brăduleț, pe fonduri europene măsura 322D, reabilitarea unui pod peste Râul Doamnei, tot pe aceeași măsură 322D, începerea lucrărilor de alimentare, pentru că noi avem proiect de aducțiune a apei și după aceea, în paralel sau tot anul acesta, să începem și la rețeaua de alimentare. Dacă tot reușim să ducem apa în comună, să dăm drumul la rețeaua de alimentare pentru satele Corșori, Stănești, Poduri și Poienărei și totodată să ne racordăm cu rețeaua de alimentare a satelor Corbi și Șgheaburi la aceeași rețea de aducțiune, care face față și ne asigură apă de calitate. Mai avem un alt obiectiv pentru Comuna Corbi, e vorba de o bază sportivă multifuncțională în Corșori, de asfaltarea altui kilometru de drum din fonduri locale, proprii, întocmirea unui plan parcelar al întregii comune și, bineînțeles, astea sunt pe partea de dezvoltare, pe secțiunea de dezvoltare a bugetului pe 2013. O parte de funcționare, avem reparații, reabilitări, drumuri de câmp.